Bonjour à tous! Bună ziua tuturor! Aujourd'hui c'est samedi. Astăzi este sâmbătă. Je ne sais pas ce que vous faites, nu știu ce faceți, mais moi, dar eu, je ne peux pas rester à la maison à la fin de la semaine. Nu pot sta acasă la sfârșit de săptămână. Me voilà équipé, iată-mă echipat, pour une promenade en parc, pentru o plimbare în parc. Bonne journée, o zi bună, sortez, ieșiți, ne restez pas enfermés, nu stați închiși.